Mai tare, Alex! Hai să muriți lui! Mai tare, aproape, ține mai aproape. Am văzut un șola. Am un șola 16 ore, zic, mamă, sunt acasă, îmi dau emoția. Deci, frate, mi-am fiat de treci. Spune una pe unul, pe 30. Încearcă să-ți imaginezi că toți din strada descurăcați. Bun asta, dar stau foarte curos să imaginează și dacă puteți să mă ajutați, vă rog frumos să vă dezbrăcați. Dacă începeți din partea asta aici, terminați un pic, că spate acolo n-a văzut că oricum nu vă văd, dar nu, e ok. Bun, eram luna trecută într-un centru comercial din București, cu un prieten. Căutam un cadou pentru nepoată mea de 3 ani, să apropie ziua ei. Și, na, fiind doi bărbați la cumpărături, ce să luăm, o rochiță, un pantofior, o pușcă, în momentul în care o să strău telefon. Alo, da? Da, iubito. Da, spun la cumpărături. Vezi ce să luăm, o rochiță, un pantofior? Nu, iubito, era doar expresia. Nu, normal, 2 pantofiori, da. Da, da, dragă. Da, dragă. Cum spui tu, dragă? Ai dreptate, dragă. Da, dragă. Da. Ce dracu e la unul mai montan? Mă uit în jur, lângă mine, o parcurie, o puțacă de vreo 15 ani, așa, s-a uitat la mine. Zic, că ești Hana Montana. Mă apropie de ea, mă uit la ea. Îți dai seama că asta înseamnă război, nu? După o jumătate de zi de căutat rucsăcior cu Hana Montana, ajung acasă, prietenul să fac la soră, mă gândesc să fac puțin studii de piață. Ce așa iubește inamicul. Și dau pe, ce dacă e, pe Disney Channel, era vreo ora 2, și mă uit la Hana Montana. La mijlocul episodului, prietenul meu care dormea, obosit, se trezește, se ridică fund, transpira tot. Hana Montana! Te iubim! Pișe-te pe noi! În momentul în care am zis, hai 1-0. În câteva zile se apropie ziua nepoatei mele și vorbesc cu maică și mă întreb, zic, cum o să te desfășoare petrecere? Cum te-ai gândit să faci? Zic, m-am gândit să fac petrecere pe mare. Mișto, fă ce te-am? Cu Hana Montana. Să mă mâncăm. Da, și cu ce mă îmbrac? Nu știu, găsește ceva. Mă duc vis-a-vis, îmi cumpăr un costume de Hana Montana, și vestită și la acum, pe rupe și bine, și mă duc la ziua de mai. Și acolo nu mai trec ele, acolo, cam toată lumea se bucura, eu n-am făcut schița, dansam și eu pe acolo, se fac o copii să sfântărie. Atunci, în momentul în care toți copiii se uitau la mine, îmi ridic fustița și arăt că Hana Montana este de fapt un băiețel. De generos, ce vă gândiți? Aveam și o setă albastră. Zile trecute eram într-o farmacie și cum așteptam la rând, mă uit pe ăla și văd inel vibrator pentru el cu Hana Montana. Zic, fata are 15 ani, zic, trebuie să fie ceva imoral acolo, dacă nu chiar ilegal. Și atunci mi-am dat seama că într-o luptă directă cu Hana Montana este imposibil să câștigi. Fata e diabolic, are ceva. Și cât timp eram noi stăteam și mă certam cu inelul vibrator, femeile de la ghișeu, cred că stăteau și făceau mișto de mine, vorbeau între ele. Nu știu ce se folosește? Sau nu crede că e bine. Și dacă unul dintre ele vreau să fie mai drăguță, știi, zice, domnul, nu mă spărați. Pentru dumneavoastră a venit și mărimea 46. Și mă zic, da, dați-mi mie, nu se vorbesc să lucrul asta. Bineînțeles, a fost doar sarcastic, nu am viscut decât de la 47 în sus. Vreau să vorbesc puțin despre loteria română. Nu chiar despre loteria română, ci despre cei, nu știu, 5 milioane. Să zicem o sumă rotundă, 5 milioane de euro. Nu prea joc la loterie, că nu mă pricep, dar pentru 5 milioane de euro parcă așa urcăm în 10-20 de euro asta la 2 ore. Adevărul că oamenii care joacă la loterie au devenit deja fanatici. Am fost într-o zi să pun la pariuri într-o secție de loto și cum stăteam și răscoiam revista cu meciurile, lângă mine un bătrânel. S-a uitat, nu vrei să mișcă aia așa, s-a uitat foarte absorbit la tabelul ăla roz de pe bilet, era așa și... La care s-a enervat femeia de la ghișeu.
știu. Apanase, a mai repede cu numele ăla, chiar câștig o genie. La care, în momentul în care omul s-a trezit, a început să zgârie pe față, zice, ce să pun, 13 ziua de naștere, l-am dus acolo, nu, ca să nu mi-a furtat noroc. Să pun un 2 ziua, m-am sunat cu nevastă mea, da, 2 e bun. Ce să mai pun, 26 ziua, când tata Inelul de la Tâlca s-a operat de prostată, trebuie să conteze pentru ceva și asta, tot. M-am dat o parte, că facem un exorcism, invocă vreo divinitate, ceva. Îi auzi pe toți. Eu, dacă câștig la loto, pot să plătesc datoriile, pot să plătesc loteria de atunci, pot să lucrez în același loc, nu o să mă schimb de loc. Nu o să pleci, frații mei. 5 milioane de euro, tot o să schimbe pe cineva. Dacă nu te schimbă pe tine, sigur îl schimbă pe ăla de la Cos, care și-a spus decuțitul pe mitul de la piață noastră. Pot să-mi plătesc datoriile, pot să-mi plătesc facturile. De ce ai face chestia asta? Ai muncit din greu să acumulezi deficitul ăsta și că acum vrei să-l acoperi? Ți-e frică că nu-ți mai dau băncile credit? Sau că dacă te duci cu bani reprezentanți, nu te lasă să plătești un venit banii jos? O să mă întorc la muncă, o să lucrez în același loc? Ba nu. Singurul motiv pentru care te întoarci tu la muncă este că atunci în biroul șefului și spui: e ce bun? E de aici. Am câștigat. Bine, am găsit un studiu pe acolo care arată că primul lucru care ești acum la femeie, dacă am câștigat lotul, ar fi implant cu silicon și botox. Nu știu de nou. Și asta schimbă pe cineva. Vreau să recunosc, cinstit. Dacă ar fi să câștig la lotul, primul lucru care l-aș face, mi-aș mări încrederea de sine și aș încerca să lărgesc orizonturile un pic. Cel mai groaznic, dar cel mai groaznic este când i-auzi pe ăștia care încearcă să câștige potul cel mare de la lotă, este ilumiu. Dacă este să câștig și plâng, și oamenii plâng, este să câștig o medală. O să încerci să fac fericit de micuțul Mufufu din Zimbabwe. Să mor tu. E fratele meu, tu ești idiotul, ești Mircea Sorcanu. Cum să faci fericit un băiețel din Zimbabwe? Dacă aș câștiga 5 milioane de euro, mi-aș angaja 32 de oameni și m-aș face prima mea tablă de ștac animată la scară de 1 la 1 în fața propriului. Să mă joc cu vecinul de vizavi, că asta ar fi bolnav de tuberculoză și nu prea poate să iasă din casă. Și dacă asta nu înseamnă că mă gândesc la binele astea umane, la pacea mondială și alte căcaturi de asta, atunci nu mai știu ce înseamnă. Sau mi-aș angaja vreo 40 de oameni, le-aș da părăștii, aș lua un Kalashnikov, și îmbrăca în teroriști și m-aș juca ca să stai cu ei pe plajă. Sau World of Warcraft, nu știu care e mai sângerul ăsta. Ce contează? Am câștigat! Nu e vorba de loterie, țin despre jocurile de noroc. Jocurile de noroc sunt o invenție extraordinară. Îmi plac jocurile de noroc, deși nu știu de joc absolut nimic. Când vine vorba să mergem la un casino, eu mă joc la scros. Prietenii mei joacă la poker, eu mă joc la scros. Stau acolo la scros toată ziua. Băga mișcă. Băga mișcă. Prietenii mei, poker este un joc extraordinar. Și cel mai frumos lucru la poker este că oricât bani ai pierde la un joc de poker, mereu să treci o poveste extraordinară de la un joc de poker. Că mergem la casino și ne întoarcem acasă și în drum, în mașină, în drum spre casă, iau de prietenii mei. Scoai! Să-ți povestesc! Era la ultima mână. Și așa am zis, era la ultima mână. Aveam 2 milioane în cifre pe mașină de primă România. Aveam 2 inci. 2 inci. Și îi dau o linie. Pe river, îi intră, ghici ce omul e. Full house și îmi dăduse cu set. Tu știi care e probabilitatea statistică să-ți intre full house? 0,24%. Dar tu ce-ai făcut? Și... Păi, ce să fac? Mi-am stat pe scaunul, am luat banii în afară, dar într-o zi mână cum s-a întâlnat toți banii. Nu ai ce să faci, nu poți. Un joc de scos, nu ai ce să inventezi. Poți să te chinui să inventezi ceva și să zici. Dar să-ți povestesc. Era ultima monedă, o bag în aparat, trag în manetă, o lămuim și o cine a ajutat. Tu știi care e probabilitatea ta efectiv să se întâmple așa ceva? 99%! Să nu mai spui care dată. Vă mulțumesc!